Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un episod de Build Battle. Azi am zis că o să fac un episod de Build Battle alături de Bui Galin. Ăsta este el. Uitați ce skin frumos are. E skinul meu și el mi-a dat skinul lui de panteră. Deci ăsta o să fie skinul meu. Continuare. Aoleu, avem de făcut un tank. O să folosim ceva verde. Stai să mă gândesc. O să folosesc green wool. Adică o să lână verde. Ok, fac ca niște șenile de început. Sau nu știu cum să fac, o să o fac așa. Mai rău ca tancul rusesc. Ok, îi fac așa niște șenile, două. Și o să o fac până aici. Tu nu cred că o să îl fac din obsidian. Să fie un tank superb. Deci nu știu, mi se spamează aici inimioare. Ok, hai să luăm aici ceva negru. Am găsit. Fac așa, ca și cum ar fi șenilele alea ce se învârt. Aici o să umplu înăuntru, eventual, că nu o să fac înăuntru, nu o să pun plin de, cum îi spune, de tot îi uit numele ăsta. În fine, nu o să pun atâta verdeață de asta, că am uitat cum îi spune. Lână verde, da. Mă panichez la unele cuvinte și uit numele lor. Deci tancul rusesc e aici. Îl vedeți și voi. Cum să-l fac așa, îl fac. Îi fac o cabină aici. Ca așa e în realitate. Pentru că am fost la expoziție de tancuri și îmi plac. Iubesc tancurile, adică mă joc și World of Tanks. Poate chiar ar fi o idee bună să postez World of Tanks. Și o să punem aici glass pe lângă. E ceva așa, gen. Sau sunele care au aici deasupra, dar cam gen ăsta e rusescu, că cunosc. Cunosc tancul ăsta. Ok, nu știu dacă o să le placă la alții, dar mie îmi place. Așa, gen tank ăstea îmi plac cel mai mult. Și mai era ceva gen aici. Bun, și o să pun pe... Opa. Am și intrat într-unul, vă dați seama, v-ați imaginat vreodată ce frumos e. Dar nu aș vrea să locuiesc acolo. Tancul acela să nu mă duc. Aș vrea să mă duc eu la război, dar na. Deci arată super tare tancul meu. E foarte, foarte tare. O să le placă și la alții. 100% e cel mai genial tank, dar numai că tunul ăsta de-l făcea mai mare, dar o să-l fac. Îl fac ceva mai mare decât nasul lui Pinocchio. Așa. Ok. În sfârșit, Alin s-a abținut să nu zică nimica. Am făcut pariu cu el că nu o să zică nimica, dar nu a zis numai când m-a jucat acolo cu, cum se numește. Dar na, e foarte bine. Hai că fac așa. Bun. O să fie ceva gen așa, mai mărit cel puțin. Îl fac așa să arete cât de cât mai mare. Opa, dar am făcut o greșeală. Care o vedeți și voi. E o greșeală destul de mare. Să faci asemenea greșeală. O, dar nu arată simetric, nu-mi place. Ba, acum arată. Și arată foarte bine acum. Da, totuși e bine. O să pun aici și aici
va trebui și așa arată tancul meu. Cred că e frumos. Ok, hai că imediat se votează pe aici. Ok, cam ăsta e tancul meu. Cred că o să ies pe locul întâi pentru că, na, e foarte, foarte tare. Totuși, dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like. Wow, ăsta chiar e super frumos, îi dau îmi place pentru că chiar îmi place. Nu uitați să... Ok, dar... Wow, și asta e frumos. Dar nu-mi place cum arată tancul al lui Alin. Nu-mi place, sincer zic. Nu nașpa, dar e destul de bine. Deci aici Creeper-ul e la bord. În fine, cum să zic, Alin nu mai a început foarte urât. Ăsta nu-mi place pentru că el nu pot să zic, nu are țeava aia acum, adică nu ai țeavă. Deci uitați-vă dintr-o parte cum e ăsta. Uită-te, Alin, dintr-o parte. Deci ăsta e super. Ăsta mi-a plăcut mie. Wow! Ăsta chiar seamănă a tank. Deci ăsta e cel mai tare tank din lume. Deci vă dați seama, un teren de tenis e cel mai tare. Sau gen ăsta. Cred că aici ai ceva gen cum a trecut tancurile, s-a format. Cred că acolo e ceva gen tancul cum a trecut. Băi, ăsta chiar e bine, dar acum chiar un beacon acolo nu merită. Așa. O să-i dăm un binișor pentru că el îi ca un tank, dar wow. Eu am... Da, de ce? Eu sunt pe al doilea loc, da, e bine, e bine. Sunt pe al doilea loc. Am crezut că o să fiu pe primul, deci ăsta a fost episodul. Nu uitați să apăsați butonul de like, un subscribe, un share și tot ce mai vreți voi să-mi dați pe acolo un coment. În fine, cu voi a fost Alin și Corcodel. Vă salut, pa, pa!